Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Așa cum v-am promis, vin astăzi către voi cu un material despre unul dintre cele mai disprețuite sentimente umane și anume invidia. Înainte de a începe prezentarea acestui material, care vă asigur că este una atipică, vreau să specific 3 amendamente pe care trebuie să le luați în calcul înainte de a viziona acest material. 1. Ca în toate materialele de dezvoltare personală, acest material este destinat celui care îl urmărește. Nu încerca să urmărești acest material ca să detectezi semnale și semnalmente în semenii tăi, în apropiații tăi, în rudele, prietenii și alte cunoștințe ale tale de invidie, ci gândește-te la toate situațiile în care tu ai simțit invidie în viața ta. În al doilea rând, pentru aceia dintre voi care spuneți că nu ați simțit invidie sau că acest sentiment vă este străin, vreau să vă dau o știre bombă. Toată lumea, atâta timp cât trăiește în lumea duală, simte invidie într-o formă sau alta față de cineva. Invidia aceasta, ca orice sentiment uman, are o vibrație joasă și o vibrație înaltă. Invidia se poate ascunde și în sentimentele de admirație pe care le aveți față de cineva, în acea obsesie pe care o aveți în a urmări un personaj care e cântăreț sau actor sau regizor, acea obsesie pe care o aveți să urmăriți pe cineva care vă place pe canalele de YouTube, da? Așa că această invidie se ascunde în fiecare dintre noi atâta timp cât există un sentiment de separare. De ce nu recunoașteți acest sentiment în voi? Este 1. Fie pentru că nu sunteți pregătiți deocamdată să faceți această analiză și este perfect ok. Nu trebuie să stați să vânați tot felul de probleme și să analizați și să calculați tot felul de răni dacă voi nu vă confruntați cu durerea și angoasa pricinuită de acestea. În al doilea rând, este posibil să vă lipsească acest vocabular vast emoțional. Mulți oameni percep că emoțiile lor migrează între bucurie și tristețe. Neștiind că în tristețe există o paletă mult mai vastă de emoții și sentimente precum mâhnirea, dezamăgirea, resentimentele, regretul, melancolia și așa mai departe, iar în bucurie se pot ascunde sentimente precum armonie, pace, liniște, iubire, sănătate și alte situații și alte sentimente umane care pot descrie aceeași stare, da? Deci, practic, vă poate lipsi paleta lingvistică prin care să puteți articula și puteți numi o anumită emoție și sentiment și de aceea să nu recunoașteți că simțiți invidie, ci să spuneți eu îl detest pe celălalt. Și, în al treilea rând, vreau să vă spun că simțiți invidie în momentul în care aveți în viața voastră cel puțin o persoană pe care nu o suportați, nu o înghițiți. Și să nu-mi spuneți acum că nu există astfel de oameni în viața voastră. Există cel puțin un om care vă enervează. Este unul care a trecut pe stradă și a flegmat pe trotuar. Chiar și în acea situație, de fapt, voi simțiți o invidie. Că spuneam eu că sunteți niște ființe întregi, dar atâta timp cât sunteți în corp, ați ales să fiți acest virtuos. V-ați conturat chipul și asemănarea după morala socială a familiei voastre, după morala socială a mediului în care voi ați crescut. Astfel, ați exclus din voi, în acele sertare de umbră, tot felul de alte părți din interiorul vostru pe care refuzați să le acceptați pentru că nu sunt în acord cu persoanele din jur și astfel nu puteți fi validați și acceptați de restul lumii. Dar când îl vedeți pe acela că flegmează și voi ați umblat cu flegma în gât de dimineață până seara, îl remarcați tocmai pe acela. Dintre 1.000.000 de oameni care ar putea să facă o grămadă de alte gesturi rele sau urâte în public, îl remarcați fix pe acela. Pentru că de fapt îi invidiați libertatea de a se manifesta, pentru că voi ați ales să fiți foarte constrânși în rigiditatea moralității voastre. Da, poți să flegmezi și tu atunci când nu te vede nimeni într-un boschete sau te întorci în spatele blocului pe undeva unde nu te remarcă absolut nimeni. Dar pentru că tu nu poți să-ți oferi această libertate, îl pismuiești pe celălalt, iar pisma sau invidia sunt doar 2 sinonime. Încă un amendament pe care voiam să-l mai fac este acela că oamenii nu se pot invidia reciproc atunci când activează în domenii separate. Eu, spre exemplu, nu pot invidia un tâmplar, un dulgher, un sportiv de performanță, o gimnastă, un cântăreț, un muzician. Dar, dacă vine cineva pe același palier cu subiectele pe care eu le abordez, prezentându-le într-o manieră similară, poate ușor îmbunătățită, poate mult mai interesantă, atunci s-ar putea să mă roadă sentimentele de invidie.
Dar, dacă ești un om cu adevărat spiritual, vei lua acel sentiment cu tine, te vei retrage în acea cămară în care Iisus îndeamnă pe toată lumea să intre pentru a practica ritualul rugăciunii și te vei duce și vei practica un proces de alchimizare, prin care vei ridica vibrația sentimentului de la un nivel jos la un nivel mai înalt. Pentru că, spuneam eu, fiecare emoție sau sentiment uman are o vibrație joasă și o vibrație înaltă. La fel cu invidia. În minutele următoare vă voi prezenta care este metoda mea personală, proprie și personală, de a ridica vibrația unui sentiment negativ care se naște în noi. Odată ce s-a născut, nu îl putem nega și vă sfătuiesc să nu îl negați. Când simți invidie, simte-o până ți se încleștează maxilarul, simte că ți se îngroașă gâtul, simte că îți fierbe pielea pe dinăuntru de dragi, simte și acceptă și recunoaște că o simți. Nu o nega, nu-mi spune că ești doar pozitiv și că nu urăști pe nimeni în lumea asta, nu te duce să te închini și să aprinzi o lumânare, nu te duce să faci tot felul de bolboroseli într-o mantră și într-o meditație, ci acceptă situația că în acest moment, în momentul T0, clocotesc pe interior de invidie. Doar atunci și doar atunci poți începe vindecarea. Nu poți să te vindeci de o boală pe care tu nu consideri că o ai. Sau nu poți să te vindeci de o boală ale cărei simptome nu vrei să le accepti sau să le vezi, da? Și iată și prezentarea mea neconvențională. Știți foarte bine că eu marșez pe această idee că orice schimbare în viața noastră începe de la gânduri, cuvinte și acțiuni. Ca să schimbăm orice mecanism al tuturor lucrurilor care mergeau într-un anume fel în viața noastră, este nevoie să ne schimbăm felul în care gândim despre acea situație, felul în care vorbim despre acea situație și felul în care acționăm în acea situație. Ei bine, acest lucru nu este niciun mare eveniment mistic, ci este un lucru foarte clar și logic pe care vreau să vi-l deslușesc prin termeni ai psihologiei. Practic treci de la înțelegerea cognitivă și ajungi la înțelegerea în suflet, adică la cunoaștere. Ceea ce noi înțelegem cognitiv este știință, iar ce vă voi transmite vouă acum este știință pură, iar ce veți așeza în sufletul vostru prin practica voastră personală se va numi cunoaștere, iar eu nu am niciun drept de copyright asupra ceea ce voi veți cunoaște în interiorul sufletului vostru. Voi avea drept de copyright asupra informației pe care vă dau, că eu v-am spus-o în maniera asta și că așa se procedează, dar în niciun caz nu pot pune vreun patent, nu pot înregistra nimic la OSIM din ce se află în sufletul vostru, pentru că aceea este experiența voastră, în ea se află înfiripat sângele vostru. Și bineînțeles, pentru că acest canal se numește Alchimia Spiritului, voi face această prezentare prin utilizarea celor 7 stadii ale procesului alchimic. Țineți cont, luați exemplul analizei invidiei și a descoperirii tainelor și harurilor ascunse în interiorul acestui sentiment, pentru că în mocirlă se află sâmburii lotusului care strălucește deasupra lacului, și aplicați această cunoaștere asupra tuturor sentimentelor umane negative pe care le veți resimți vreodată în viața voastră. Da? În primul rând este importantă o conștientizare și o sinceritate foarte mare. Nu trebuie să negați, ci să admiteți că în acest moment simt invidie. Îmi clănțăne dinții, urmăresc pe cineva cu foarte mare atenție, sunt obsedată de nu știu ce cântăreț, sunt obsedată de nu știu ce actor, o urmăresc într-una pe la mia și mă interesează felul în care vorbește și felul în care abordează subiectele și fluența ei verbală. Acolo este o invidie. Dar vă voi arăta care sunt harurile acestei invidii. Haideți să pornim această prezentare. Mi-a amorțit piciorul, îmi pare rău. Vom porni, bineînțeles, de la definiție. Și pentru că definiția pe care eu am dat-o invidiei se aseamănă foarte mult cu cea care se găsește în Dex, mi-am propus să o enunț pe aceasta pentru că este una oficială și este foarte bună. Invidia este sentimentul egoist de părere de rău, de necaz, de ciudă, provocat de succesele sau situația bună a altuia. Invidia, bineînțeles, este un termen care provine din limba latină, de la in și vidia, adică a vedea prea îndeaproape.
a te apropia foarte mult cu ochiul. De aici apare și termenul acela care este caracteristic de ochiului în limba engleză, the evil eye, adică ochiul rău, ochiul malevolent, cel care este purtător de energie negativă, da? Cel care vine și slăiește de puteri pe oricine. Este practic cineva care își ațintește privirea asupra ta și te vlăguiește. Dar haideți să mergem la prezentarea acestui material prin prisma gândurilor, cuvintelor și acțiunilor. Așa că vom încerca să înțelegem acest sentiment de la nivel cognitiv, al cuvântului și apoi al acțiunilor și sentimentelor noastre cele mai profunde. Pentru a face acest lucru, mi-am propus să iau definiția și să vă expun în acest mod. Invidia, așa cum v-am enunțat eu în acea definiție, înseamnă că este un sentiment egoist, părere de rău, necaz sau ciudă, provocată de, și aici separat, de succesele sau starea bună a altuia. Iar aici am trecut și latinescul invidia, care înseamnă a privi îndeaproape sau prea îndeaproape. Odată ce am descompus această definiție a invidiei, mi-a venit ideea sclipitoare de a folosi procesul alchimic pentru a descrie acest sentiment negativ și a-l înțelege mai bine. Așa că, în cazul în care ați uitat, mai am un material filmat despre cele 7 stadii ale procesului alchimic și vă sfătuiesc să-l urmăriți și să aplicați acest proces de alchimizare în fiecare emoție negativă, sau puteți urmări acest material ca să vedeți cum funcționează întreg procesul. Spuneam eu că în procesul alchimic există 7 stadii: calcinarea, disoluția, separarea, conjuncția, fermentarea, distilarea și coagularea. Prin acest proces alchimic, practic alchimiștii încercau să obțină aurul sau piatra filozofală, da? Încercau să obțină din orice metal, din orice material, vroiau să mențină metalul cel mai prețios, cel mai pur. Dar, bineînțeles, acest lucru se practică și în purificarea interioară a tuturor stărilor și emoțiilor noastre și astfel să facem să iasă la suprafață omul renăscut în spirit. Cum aplicăm acest proces? Păi, foarte simplu. Luăm toate elementele componente din această definiție, pentru că începem de la nivel cognitiv, de la nivelul cuvintelor. Da? Haideți să înțelegem mai întâi cuvintele cu care jonglăm. Primul stadiu alchimic, spuneam eu, că este calcinarea. Calcinarea este practic luarea acelei materii prime și arderea ei. Ce înseamnă ardere? Înseamnă focalizare, concentrarea atenției asupra acelui sentiment. Simt invidie. Stau și îmi rod măselele că o colegă de-a mea a primit în sfârșit jobul la care eu aspirasem. Stau și fermentez pentru că cineva tocmai am aflat că are un salariu mult mai mare decât al meu pe aceeași poziție și este venit de mai puțin timp în companie, da? Și acum pot să neg acest sentiment și să spun este o proastă, e un proste, că lucrurile așa merg în țara asta, întotdeauna sunt ridicate la rang înalt non-valorile și așa mai departe. Sau pot să mă așez cu mine și să spun simt invidie, mă roade invidia. Când recunosc acest lucru, practic are loc fenomenul de calcinare din alchimie. Calcinarea înseamnă mă focalizez, mă concentrez. Primul stadiu, calcinarea, înseamnă ardere, focalizare și aducem în atenția ochiului din Mordor. Pentru aceia dintre voi care știți trilogia Stăpânul Inelelor, veți ști despre ce vorbesc. Stăpânul Inelelor, da? Ochiul din Mordor era acel ochi mare de foc care putea să vadă în exterior și în interior și să se conecteze la fiecare dintre posesorii acelui inel pe care el îl crease. Practic, prin calcinare, am luat eu această pepită din mijloc, numită invidie, și am pus atenția pe ea. Renunț la toate celelalte distracții din jurul meu și zic simt invidie. Simt invidie. Ce înseamnă această invidie? Și pentru că nu vă pot arăta care este procesul meu mental din sfera virtuală a gândurilor mele, vă fac acest lucru prin exemplificarea cuvintelor care îl compun. Și am spus că invidia este compusă, deci o descompun mental, dintr-un sentiment egoist, dintr-o părere de rău, necaz sau ciudă, provocată de succesul sau starea bună a altuia. Da? L-am desmembrat practic în 3 elemente componente. Trecem la etapa următoare, disoluția. Disoluția reprezintă
scufundarea acestui material rezultat în urma arderii într-o soluție de apă, da? Practic imersarea noastră în inconștient. Apele reprezintă inconștientul nostru. Încercăm să scufundăm tot ceea ce era la suprafață ca o cangrenă, ca un fel de calcul renal, ca un fel de pietroi nedefinit și brut, îl ard, îl pârjolesc, ceea ce este la exterior, la suprafață se arde și atunci scufund această materie într-o soluție pentru a o curăța, pentru a o limpezi, da? Și spuneam eu că disoluția reprezintă această spălare sau limpezire. Practic, iau această definiție și trec la atac. O să fac această prezentare pe planșă. Ce am la început? Am aici un sentiment egoist. Acesta este primul element component care se separă în urma calcinării și al distilării, da? Apoi, care este al doilea element? Părere de rău, necaz sau ciudă. Iar în al treilea rând este provocat de puncte de suspensie. În primă fază am luat acest lucru, am luat invidia, am pus atenția asupra ei și am luat-o, am ars-o și am supus-o acestei separări a tuturor legăturilor chimice care mențineau acel conglomerat într-un loc. Am ajuns astfel să am aceste trei componente ale sentimentului de invidie. Odată ce am făcut distilarea, înlăturăm practic impuritățile de suprafață de la exterior și ne concentrăm doar pe materia care ne este cu adevărat utilă. Ce constatăm noi în acest proces al disoluției sau dizolvării, da? Constatăm că existau niște impurități deasupra care trebuie separate de restul produsului care nouă ne este util. Astfel ajungem la a treia etapă, numită separarea, care înseamnă filtrarea impurităților. Care sunt aceste impurități? Și am stat eu și m-am gândit cum aș putea să vă prezint eu aceste impurități care se află în procesul meu propriu de vindecare emoțiilor și sentimentelor negative ce se nasc în mine. Și am spus, impuritățile sunt toate lucrurile care nu țin de mine, toate lucrurile care se află la suprafață, tot ceea ce este superficial, tot ceea ce nu mă privește pe mine și sinele meu propriu în mod direct. Așa că am luat și am desfăcut aceste elemente și mai departe. Dacă în prima fază am sentiment egoist, acesta, nu știu dacă mi încape aici pe foaie, este compus din sentiment și egoism. Al doilea element, părere de rău, necaz sau ciudă. Părere de rău, necaz sau ciudă. La adresa cui se manifestă aceste lucruri? La adresa altuia sau față de mine. Sunt niște sentimente pe care le pot trăi la adresa mea sau la adresa celorlalți. Da? Jonglez aici cu subiectul sau cu obiectul acestor sentimente umane. Provocat de altul sau de mine. De ce am separat în funcție de subiectul acestor sentimente? Pentru că pe mine mă interesează să dibuiesc care este partea utilă a acestui sentiment. Vreau să mă eliberez și să înlătur toate acele impurități de suprafață care țin de această lume duală, care țin de această lume a separării față de celălalt și să mă concentrez pe mine, pentru că doar cu mine pot lucra. După ce am trecut prin sentimentul de separare și am
desprins tot ce se putea desprinde din noțiunea, din acea pepită brută a invidiei, ajung la sentimentul de conjuncție, care reprezintă adunarea substanței utile. După ce am trecut-o prin ardere, prin disoluție, prin separare, acum alchimistul vine și colectează doar materia secunda. Materia secundară, cea care a rezultat în urma înlăturării impurităților sau excesului de tot felul de substanțe care erau nenecesare și inutile în acest proces. Și acum voi lua o altă cariocă și vă voi arăta cum are loc acest proces de conjuncție, da? Cum păstrăm noi doar substanța care ne este utilă. Avem aici sentimentul egoist defalcat în sentiment și egoism, da? Egoismul, ego-ul nostru, spuneam eu că este masca noastră socială, este o mască care se află în afara noastră, este modul în care noi decidem să relaționăm cu ceilalți. Deci, practic, are o existență iluzorie, este fictivă, e de suprafață, superficială. Retezăm dintre cele două cuvântul egoism și rămân aici doar cu sentimentul. Iau aici părere de rău, necaz sau ciudă la adresa altuia sau față de mine. Înlăturând toate impuritățile prin procesul de separare, practic îndepărtez de la mine tot ceea ce nu ține de mine, da? Și atunci înlătur la adresa altuia și rămân cu față de mine. Merg mai departe la provocat de altul sau de mine, înlătur impuritățile și lucrurile care nu mă privesc și asupra cărora eu nu am control să pot aduce o schimbare în gândurile, cuvintele și acțiunile proprii și atunci îl tai pe altul și rămâne mine. Și acum, vreți să citiți împreună cu mine noua definiție sau materia secunda care a rezultat din prima materia cu care eu am intrat în procesul alchimic? Haideți să citim împreună. Invidia este sentimentul de părere de rău, necaz sau ciudă față de mine, provocat de mine. Și deja ai mai venit de acasă, dragă omule. Când place vorba asta, o spunea cineva care era un vecin de-al meu foarte în vârstă și îmi dădea semințe prăjite în Megidia când eram copil. Ai mai venit de acasă la mine, bravo, ai mai venit de acasă, când mi se năzărea mie o idee și aveam brusc o epifanie. Deci, care este definiția, de fapt, definiția reală și cu adevărat utilă, care ne ridică din vibrația nocivă a sentimentului de invidie focalizată la adresa celuilalt? Este că punem focusul asupra noastră, ochiul din Mordor vine spre interiorul nostru și spune: fii atent acolo. Sentimentul de invidie îndreaptă degetul înspre tine și zice: fii atent la propria ta rană. Nu ai fi simțit acest sentiment sau nu mai fi simțit pe mine dacă înăuntrul tău nu era o rană deschisă. Astfel, recunoaștem pentru prima dată, prin procesul de conjuncție sau adunarea substanței utile rezultate în urma arderii, disoluției și separării, din procesul alchimic, că invidia este sentimentul de părere de rău, necaz, ciudă față de mine, provocat de mine însumi. Mergem mai departe cu procesul alchimic. Și în procesul alchimic, după ce se obține această materie secundă, pentru că alchimistul trebuie să facă testările și verificările necesare să se asigure că această materie este stabilă, din punct de vedere chimic, ea trebuie supusă practic unei verificări. Trebuie să vedem dacă ea își menține stabilitatea, trebuie să vedem dacă produsul rezultat este într-adevăr unul destul de puternic. Așa că se introduc tot felul de bacterii, tot felul de substanțe externe pentru a testa durabilitatea acestui material. Acest proces se numește procesul de fermentare, este al 5-lea pas din procesul alchimic, fermentarea, prin care se testează substanța nou creată. Ce facem noi în momentul în care ajungem la procesul de fermentare? Ca să traduc în termeni lumești și nu alchimici, încep să clocotesc în mine, încep să fierb în pielea mea, încep să fermentez, încep să mustesc, încep să mă simt copleșit de transpirații reci. Pentru că această definiție nu este ușor tolerată de cineva care în continuare se află în ego. Da? Ego-ul este cel care simte durere. Sufletul nu simte durere. Sufletul este cel care ți-a trimis persoana pe care să o invidiezi de la bun început, tocmai pentru a te elibera de constrângerile și iluzia falsă a vieții dusă în ego. Dar ego-ul începe să crape. Masca, în timp ce se crapă, provoacă o mare durere în interior, transpirații reci, dorință de neacceptare, negare, fugă.
Practic, după procesul de fermentare, începe să iasă la iveală că atunci când clocotiți apa, se ridică la suprafață impuritățile din carne. Dacă când clocotiți, fierbeți voi carnea, se ridică spuma, se ridică alte impurități, se descompun alte substanțe care rămăseseră alipite de produsul secundar. Și acum, putem să stăm și să ne necăjim sau putem să vedem ce iese la suprafața acestui proces de fermentare. Ce este cu spuma aceasta pe care eu trebuie să o colectez cu spumiera. Și acum urmează adevărata vindecare. Acesta este primul pas al vindecării. Până acum n-am făcut decât să ne concentrăm și să dezmembrăm, să disecăm broasca în 7 bucăți. Când ajungem la procesul de fermentare, putem face diferența în sfârșit între sentimentul de invidie și sentimentul de gelozie, care sunt două sentimente foarte, foarte similare. Pentru că, după fermentare, se nasc în noi două întrebări. De ce cred eu că nu pot să realizez ceea ce realizează X? Sau de ce cred eu că pierd ceva doar pentru că personajul X a apărut în viața mea? Practic, aceste două întrebări migrează în jurul sentimentului de lipsă. Eu am un sentiment acut de lipsă în interiorul meu. Această lipsă se manifestă fie prin conștientizarea lipsei capacităților mele de a-l egala pe celălalt, sau prin conștientizarea faptului că eu voi avea ceva de pierdut doar pentru că celălalt a apărut. Și asta este practic diferența între invidie și gelozie. Invidia este că tu consideri că nu poți avea ce are celălalt, iar gelozia este că odată cu apariția celuilalt ai sentimentul că vei pierde și ceea ce ai. Da? Când apare un alt bărbat mai arătos în viața ta, în viața soției tale sau iubitei tale, ai sentimentul că o vei pierde. Da? Sau apare un coleg la muncă care este mult mai destoinic, mult mai gregar, se înțelege mult mai bine cu șeful și ai senzația că tu niciodată nu vei putea face lucrurile pe care le face el, are și capacități intelectuale deosebite și stai acolo și îl pismuiești din umbră. Da? Așa că acest proces de fermentare ridică la suprafață clocotind aceste două întrebări pe care cui le adresăm. Dacă definiția se referă în două capete de acuzare la mine, atunci aceste întrebări trebuie adresate mie. De ce anume cred eu că nu pot să fac un anumit lucru? Sau de ce anume cred eu că pierd un anumit lucru? Deocamdată suntem în faza de fermentare în care pur și simplu ne punem aceste întrebări și constatăm că la baza lui se află un sentiment profund de lipsă. Mergem mai departe. Procesul de fermentare poate fi unul destul de îndelungat, destul de dureros și cu cât sunteți mai sinceri cu voi înșivă, cu atâta acest sentiment, această durată se poate scurta. Dar dacă nu sunteți sinceri și sunteți în evitare, vă asigur că sentimente de invidie se vor tot ridica la suprafața apei, vor apărea tot felul de persoane pe care le veți invidia, până când veți decide că este momentul să faceți acea săpătură în profunzime pentru a vindeca în sfârșit rana care se află în profunzime. După sentimentul de fermentare, care durează foarte mult, sau procesul de fermentare care durează foarte mult, depinzând de fiecare și de sinceritatea acestuia, urmează procesul de distilare. Distilarea, după cum știu și cei care au fiert vreodată o țuică la viața lor, este acea fierbere și condensare care are loc pentru a separa practic alcoolul de apă și alte gaze, da? Această fierbere și condensare înseamnă că trecem practic în acest colimator al groazei, ne luăm practic și ne supunem acestui proces de fierbere interioară. Încercăm să înțelegem și să găsim răspunsuri la cele două întrebări pe care eu le-am plasat anterior. Ce anume consider eu că nu pot să fac și ce anume cred eu că pot pierde. Și acest sentiment și acest proces de distilare aduce practic în atenția noastră că există la baza invidiei pe care o putem simți față de celălalt, niște sentimente de vibrație joasă și voi șterge tabla ca să vă prezint și acest proces. Aveți răbdare. Deci avem ori sentiment de invidie, fiecare va trebui să descopere sentiment de invidie sau sentiment de gelozie, da? Am un sentiment de invidie sau sentiment de gelozie. Le iau și mă concentrez asupra lor. Ce se află practic la baza invidiei sau care este vibrația negativă a invidiei?
Păi, faptul că nu sunt capabil să fac ceea ce face și celălalt. Și ce sentimente trezește acest lucru în mine? Trezește sentimente de frică, lene, indolență. Sunt doar câteva exemple, fiecare poate veni cu ceea ce simte în interiorul său. Frică, lene, indolență. Ăla are nu știu câte masteruri, ăla are nu știu ce cursuri, are un MBA, a făcut nu știu ce școală, cunoaște și limbile străine. Este super mega pregătit pentru jobul pe care îl are față de mine, care nu prea mă pricep încă să folosesc formulele corecte ale Excel-ului. Și atunci înseamnă că în mine se ascund aceste sentimente de lene, de putoare și de indolență, de frică, probabil de a învăța și asimila lucruri noi. Pentru prima dată pun focusul asupra mea și văd care sunt dezavantajele mele în comparație cu celălalt, da? Și acest lucru deja mă apropie mai mult de adevăr. Sentimentele acestea 3 îmi aparțin, sunt ale mele. Acum, haideți să luăm și gelozia separat. La sentimentul de gelozie, când simți că cineva poate să-ți ia ceva ce tu ai practic acea senzație a impostorului. Te simți impostor. Practic, consider că aveai ceva în viața ta ce nu meritai să ai și a venit altcineva și îți poate flutura cu mare ușurință. La baza acestor sentimente, că nu ești capabil de anumite lucruri, ai frică, lene și indolență, nu vrei să înveți și să te perfecționezi ca să le egalezi pe colegul tău, sau simți gelozie față de celălalt, înseamnă că practic ești dispus sau ai în tine capacitatea de a pierde ceea ce deții deja, relevă niște lucruri foarte interesante despre personalitatea ta dacă stai să te gândești cu adevărat. Spui, domnule, eu sufăr pentru că încerc să mă agăț foarte mult de lucrul pe care l-aș putea pierde sau de lucrul pe care consider că încă nu am capacitatea să-l dețin. Și eliberarea de atașamente merge în următorul sens. În momentul în care mă gândesc că am frică, lene, indolență și nu-mi place mie să învăț ceva nou, înseamnă că ar trebui să trag concluzia și o să le scriu aici jos. Prima concluzie este: nu sunt capabil Acesta este sentimentul pe care voi îl aveți față de voi înși-vă când invidiați pe cineva. Și a doua rezultantă care reiese din gelozie când vă simțiți impostor este că poate nu-mi doresc acel lucru sau acea persoană. Nu-mi doresc acel lucru sau acea persoană. Mai vii de acasă, ar spune iarăși vecinul meu. Pentru că este încă o realizare, una și mai profundă. Sentimentele sunt dureroase la nivel de mască și la nivel de ego, atâta timp cât țin de atașamentele pe care acea mască le-a format la exterior. La bază avem cu toții acest sentiment de competiție, de ambiție, care s-a născut în noi pentru că părinții noștri au vrut să ne vadă mai bine, mai sus în viața noastră și am început să concurăm unul împotriva celuilalt, să obținem joburi mai presus de ceilalți, să fim deasupra tuturor, să avem cel mai frumos iubit, cea mai frumoasă iubită sau cel mai priceput iubit, cea mai pricepută iubită, etc., care vor fi calitățile acesteia. Și aceste sentimente care s-au născut în noi de competiție creează practic niște ambiții ale măștii noastre sociale. Masca noastră socială își dorește toate acele lucruri și am constatat că depunem 90% din efortul nostru diurn de a salva imaginea publică a acelei măști. Dar odată ce acea mască a trecut prin disoluție, prin ardere, prin separare și ajunge practic în acest punct al fermentării și al distilării, realizăm că odată ce masca se dizolvă, nici lucrurile pe care noi dorim să le protejăm în numele acelei măști nu mai par să fie atât de stabile și atât de importante pentru noi. Când îl invidiem pe acel coleg, avem în interiorul nostru niște sentimente de ranchiună și de frustrare și invidiem până când ne doare. Și eu vorbesc despre tratarea oricărui sentiment negativ în momentul în care îl conștientizezi și în momentul în care simți că ți afectează viața, da? Nu are rost să pui atenție asupra fiecărui sentiment uman dacă nu îl simți foarte pregnant în viața ta și nu simți că îți dă blocaje și boli sau că îți creează așa o stare de nesufereală cu tine însuți. Așa că ajung în sfârșit să-mi pun întrebările acestea.
Nu sunt capabil să fac anumite lucruri, dar îmi doresc să mă îmbunătățesc, îmi doresc să mai continui să concurez împotriva celuilalt. Dacă da, iată, pot folosi invidia ca pe o unealtă suprapozitivă prin care să devin cineva mai bun, prin care să devin un mai bun profesionist, prin care să-mi depășesc limitele și barierele. Dar totodată, un alt rezultat pozitiv al sentimentului de invidie este să realizez că nu sunt capabil de a face acest lucru și nici nu-mi doresc de fapt. Și vă dau exemplul meu personal. Am concurat și eu la un moment dat în cariera mea pentru o anumită poziție care presupunea nervi de oțel, un stomac destul de puternic pentru a putea să faci tot felul de mișculațiuni financiare prin care să atragi mai multe câștiguri pentru firma ta, indiferent care erau problemele pe care le putea întâmpina firma cu care lucrai. Și am tras tare din răsputeri pentru a obține acea poziție. Nu am obținut-o, dar în scurt timp am conștientizat că eu am intrat pe un rol care a fost mult mai benefic pentru mine, în timp ce persoanele care intraseră pe poziția la care eu aspirasem trebuiau să facă tot felul de lucruri care presupuneau un stomac destul de puternic, să spunem. Da? Trebuia să înfăptuiască niște lucruri pe care eu nu m-aș fi putut aduce în stare să le fac. Mi-ar fi fost silă de mine să fac acele lucruri, adică niște negocieri foarte drastice, niște negocieri la sânge prin care să obții cât mai multe beneficii pentru tine, nepăsându-ți în mod real de cealaltă parte participantă la negociere. Așa că am conștientizat în acel moment că acel lucru nu este pentru mine. Nu am capacitatea, nu am stomacul să fac acel lucru și este foarte bine, pentru că tocmai am conștientizat că acesta nu mai este un vis după care eu vreau să alerg. Am conștientizat că nu mai este una dintre dorințele mele și mi-a subliniat totodată că dacă aceasta nu este una dintre dorințele mele, adică un lucru care mie nu-mi place, să-mi pun întrebarea, dar ce îmi place? Și iată cum am ajuns eu astăzi să vorbesc pe Alchimia Spiritului despre subiectele care îmi plac cu adevărat, despre subiectele care mi umplu sufletul de bucurie. Altfel, probabil că aș fi vânat în continuare cai verzi pe pereți, mi-aș fi ros unghiile, mi-ar fi mirosit gura de la tot felul de corodări stomacale pe care le-aș fi avut de ciudă și de pismă la adresa colegilor mei ultracompetitivi și aș fi stat acolo în mediul acela toxic, invidiindu-i pe ceilalți, ofirindu-i și pe noi veniți cu energia mea negativă, etc. Așa că este, iată, un rezultat extrem de pozitiv să realizezi că în sfârșit nu ești capabil. Pentru că acum îmi dau seama ce îmi doresc. Dacă nu sunt capabil să fac asta, ce anume aș putea eu să fac? Pentru ce anume sunt eu clădit să-mi aduc contribuția mea unică și specială în această viață? Cum îmi pot descoperi adevărata mea menire? Cum pot descoperi lucrurile la care eu sunt înzestrat cu niște capacități în mod natural, care să mă facă să fiu mult mai autentic? Rezultanta și în cazul geloziei este să conștientizezi, păi dar eu îmi doresc totuși această femeie lângă mine care poate să-mi fie fluturată de sub nas cu ușurință de altcineva? Sau sunt eu atașat de ea într-un mod corect sau sunt doar un personaj posesiv pentru că sunt codependent? Punându-mi aceste întrebări, stau și mă investighez pe mine. Nu mai stau cu ochiul din Mordor, da, cu focusul meu, cu atenția mea asupra celuilalt, că ia uite ce mașină scumpă are, păi sigur ăsta vine acum și face o glumă cu nevastă mea, iarăși este el marele grumeț în cartier, etc. Și stau și mă tem de acel personaj că îmi poate șuti de sub nas posesiunea mea materială. După ce mă eliberez de acest sentiment, spun, domnule, eu îmi doresc să stau în sentimentul ăsta de gelozie? Nu. Ori vintec acest sentiment de gelozie și plasez mai multă încredere pe partenera mea, și aceasta este iarăși o vibrație pozitivă a sentimentului de invidie, ori conștientizez că mie îmi face rău protejarea perpetuă a acestei femei care lângă mine este destul de flușturatică și flirtăcioasă cu ceilalți bărbați și atunci pot renunța la asta și pot să îmi caut o parteneră care este mai mult pe gustul și asemănarea mea, așa cum simt eu că aș putea funcționa mai bine. Și astfel, iarăși, devin tot mai autentic. Am uitat U-ul, da? Autentic. Practic, invidia, odată ce este rezolvată și adusă pe vibrații pozitive, ne ajută să devenim niște persoane mai autentice. Ne eliberează de toate acele atașamente toxice care erau asociate măștii noastre publice, măștii noastre sociale și
ne ajută să ne îndreptăm tot mai mult către noi înșine, pentru că, așa cum spuneam eu, definiția aceea se referea la sentimentul de părere de rău, ciudă sau necaz față de mine, provocat de mine. De ce a fost provocat de mine? Pentru că mi-a solicitat atenția că eu în interiorul meu am o rană, că eu în străfundurile acelei măști nu mă mai simt identificat cu ceea ce încerc să manifest la exterior, că eu am lehamite, ciudă, necaz, pismă față de mine însumi. Sunt în necaz și în ciudă pentru că nu pot să-mi cânt melodia mea cu care sunt înzestrat, cu harul meu divin, cu harul meu unic, și că stau să lupt la suprafață pentru a apăra această mască superficială cu care niciodată nu voi reuși să-i combat pe ceilalți care se manifestă în modul lor cel mai autentic. Așa că salvarea mea constă în a deveni eu însumi autentic în propria mea viață. Și ajungem astfel, după fierbere și condensare, la coagulare, care este ultima etapă a procesului alchimic, adică concluzia aceasta de a deveni un om tot mai autentic, și anume când se cristalizează darul, se cristalizează acel sâmbure al pozitivității care se află în spatele fiecărui sentiment negativ care ne încearcă. Sentimentele negative care vin în viața noastră vin cu un scop, vin să ne transforme, vin să ne arate ce anume este în neregulă la suprafață pentru a descoperi ce vrea cu adevărat sinele nostru interior. Iar rezultatul coagulării în alchimie este piatra filozofală, pe care eu o identific cu nirvana, o identific cu o epifanie, când ți se arată pur și simplu calea, o revelație, o liberare sau eliberare, dacă vreți, eliberarea de constrângeri, eliberarea de chingile prin care eu trebuie să apăr constant acea mască socială pe care alții mi-au lipit-o pe față și pe care am identificat-o cu propria mea persoană, și totodată este renașterea. Și aici renaști cu adevărat în spirit. Și iată, așa am parcurs drumul de la cunoașterea sau nu, de la știința, de la nivel cognitiv, am folosit cuvintele pentru a analiza care este mecanismul din spatele acestui sentiment negativ, aparent negativ, da? Și pentru a descoperi harul sau darul interior, și anume a căpăta cunoașterea spirituală în interiorul nostru. Aceasta este prezentarea mea despre sentimentul de invidie. Ea poate fi folosită în orice analiză a tuturor celorlalte sentimente negative care ne întoarce, exact pe același model. Luați definiția așa cum o simțiți voi. Dacă voi simțiți că acea definiție nu este suficient de bună, duceți-vă oricând la Dex, este foarte ok să căutați definiția în Dex a acelui sentiment, să separați elementele acelei definiții, să vedeți care sunt impuritățile, adică toate aspectele care țin de lumea externă, de lumea superficială mie, da? Să vedeți care sunt sentimentele care sunt asociate cu ceilalți și ce anume este singurul lucru asupra căruia eu pot lucra, adică asupra mea însămi, numai eu pot să lucrez cu mine, eu nu pot modifica niciodată 7,8 miliarde de oameni pe această planetă. După ce am conștientizat care sunt aceste părți componente, le trec prin procesul de fermentare, văd ce întrebări se ridică la suprafață. Odată ce s-au ridicat acele întrebări la suprafață, trebuie să nu mă las până când nu găsesc un răspuns și să trec prin procesul de fermentare, să testez acel material prin, nu știu, introducerea unor elemente externe, să vedem dacă este rezistentă cu adevărat noua formațiune creată. Odată ce mi-am găsit răspunsurile la întrebările pe care le-am avut, voi putea să devin din ce în ce mai autentic și să trec efectiv la acțiune. Iar aici, în cazul în care nu am specificat, acțiunea este să iau clar o decizie. Nu sunt capabil să fac lucrurile pe care le face colegul meu, dar mă înscriu la câteva cursuri de perfecționare, acțiune. Sau renunț în sfârșit la acea poziție pentru că consider că aceste tipuri de activități pe care le înfăptuiesc la jobul acesta nu mă reprezintă, o altă acțiune, da? Sau, pasul 2, în cazul geloziei, îmi doresc persoana X, bine, atunci hai să plasez mai multă încredere, hai să vedem cum salvez această relație, cum pot să depun mai mult efort sau cum pot să lucrez mai mult în armonie cu partenerul meu astfel încât sentimentele de gelozie să dispară.
Sau renunț la acest partener care mi se pare foarte, foarte greu de protejat tot timpul, conștientizez că sunt atașat într-un mod toxic de acest partener și nu sunt atașat prin sentimente reale, autentice și atunci mă îndrept spre un alt partener, deci iarăși acțiune. Așa că am trecut această analiză de la gânduri, cuvinte și acțiuni. Odată ce întreprindeți aceste lucruri în viața voastră, veți vedea că sentimentul negativ nu va mai apărea în același context în viața voastră niciodată. Pentru că asta înseamnă să parcurgi această viață în mod conștient. Nu să negi sentimentele negative, să nu le bagi sub preș, să nu încerci să pretinzi că te distrezi sau că te simți foarte bine când de fapt te macină stomacul pe dinăuntru și îți muști pereții obrajilor de ciudă și de pismă, ci să accepti că simți acel lucru și să începi să lucrezi cu acea situație. În niciun caz, niciodată, sentimentele negative nu vorbesc despre celălalt, ci doar despre tine. Și acest proces practică-l cu foarte, foarte multă blândețe. Parcă nu mai știu să-mi iau la revedere de la voi. Sper că a fost clară prezentarea. Aceasta este prezentarea mea de astăzi. Poate aș fi prezentat-o altfel, mai am sincopele mele, mai trebuie să mai filmez pe această tablă, mai transpir, dar na, înțelegeți voi. Hai că nu mă mai scuz atâta. Vă pup, rămâneți în lumină, pe data viitoare. La revedere!